Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc pe nume Minecraft. Wow! Ok. De fapt, vreau să fac o hartă după care vom uita pe o hartă, după care ne vom juca pe o hartă, după care... Ok. Ați înțeles. Deci, haideți să vă arăt. Da. Cum vedeți, avem aici... Hai să începem cu prima casă care ne-am construit. Primele chestii care ne-am construit este partea de jos. După care încep cum am construit. După care am făcut acest acoperiș. După care acoperișul ăsta mic care aici este stricat, cam nu contează. Unde e așa? Stai un pic. Trebuie să reparăm ceva aici. Ok? Gata. După care am construit asta, v-am spus, după aia scările, după aia după aia am făcut aici jos. După aia am făcut asta. O sală de experimente, oricum, nu contează. După aia am făcut steagul ăla de sus. După aia, nu, deci mai întâi casa asta, dar asta nu contează, dăm încolo. După aia casa aia cum v-am arătat-o, după aia asta, mai întâi intrarea, după aia podeaua, după aia băncile astea pe aici, uite așa, foarte frumos. După aia am terminat casa, după aia am făcut aici mai întâi asta de sus, după aia masa aia și după aia masa aia și după aia am scris aici băieți, fete, ok? După aia boxele. Și după aia trambolina aia, după care am făcut acest carusel care este o oaie în ea, nu știu de ce este o oaie în ea. După care am făcut ăsta. După aia am făcut mașinile, după cum vedeți, avem mașini aici, da? După aia am făcut corturile, după cum vedeți, cort galben, mașină galbenă, cort alb, mașină albă, cort albastru, mașină albastru, mașină albă, cort galben, mașină galbenă. Cort roșu, mașină roșie, cort portocaliu, mașină portocalie, cort verde, mașină verde, cort... Ok, am spus toate culori. După care m-am dus aici foarte mega sus, foarte mega sus. Mai întâi am făcut cu scări până văd unde? Până aici, până la cubul ăsta, mi-aduc aminte. Da, după cum vedeți, a făcut un update, putem să trecem cu construcția peste. După care am făcut această platformă, înainte pusese întorse. După care am făcut pereții. După aia am făcut asta, n-am pus nicio torță, nimic. După care mi-a venit ideea să fac și asta și pe tavan. După aia am făcut asta jos, mai întâi pe aia jos. După care am făcut, înainte de construcție am făcut lionele astea. După care am făcut acest cub, am făcut cuburile cu lumină. Ok. Și da. Ok. Asta. Ok. Haideți să mergem. Gata, avem aici o mapă nouă pentru care vreau să o construim noi, dar... Ok, hai să plecăm de aici. Unde e partea? Unde? În ce parte? În ce parte? Unde? Florile se duc în partea aia, nu? Nu. Unde se duc florile? Încolo. Știu că încolo se duc. Ok. Pentru că eu am făcut construcție. Da, ați văzut florile. Ok, hai să facem în continuu cu piatră. Nu! La florile nu spune că... Ok. Am găsit unde trebuie să mergem. Gata. Până la asta, ok. De aici va trebui să plecăm de capul nostru ca handicapat. Ok, nu contează. Bla bla. Ok, eu vreau să facem... Oh my god! Nu-mi tace gura. Vreau să vă învăț un tutorial cum să faceți o fermă.
mică cara sătnie. Aveți nevoie, cred că toată lumea știe de ce aveți nevoie de... Oh my god, oh my god, nu-mi tace gura! Ok. Aveți nevoie de niște lemn de ăsta. Găleată cu apă. Pământ. Ok. Gata. Și acum o să vă învăț. Deci trebuie să faceți 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, ok, știu că nu mi-a ieșit bine, deci o să fac alt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 1... Barb, face o armată de ninja. Calmează-te. Ne pregăteam de probă pentru a fi animator de petreceri. Nu mi-aș face niciodată o armată de ninja. O armată de ninja. 4. Da, Chloe, dacă l-ai deserat pe Max, trebuie să-i desenezi pe mami și tati. 6. Înțeles că nu da. Poate că ei toți desenau pe mami și tati stând pe canapea? Bine, femeia aceea cu copilul pot ajunge oricând. Să exersăm. Ok. Asta este. Max, un ea ninja nu spune cea, spune ia, ai uitat? Da. Ia, ia, ia. Ok, da, se vede. Hei, mulțumesc că m-a învățat toate astea. Poate când îți iei plătitorul ne lași și pe noi cu el. Șuși, uite că vin. Bună, eu sunt doamna Garcia. Desigur. Nu trebuie să fiu Winter. Eu sunt Max. Cui pasă? Lovește pe cineva. Bine. Echipă ea ninja? Ia! Da, asta a fost decât un singur tutorial, pentru că mai mult de un tutorial ce aș putea să fac. Unde găsesc ierbă? Celui galben îi lipsește spiritul ninja, iar cel albastru are o fundă. Fundele sunt de fete. Îmi pare rău, dar echipele de ea ninja sunt întotdeauna din 3 membri. Gata. E codul ninja. Copii, intrați în casă. Nu sunteți destul de masa, auziți ce vreau să spun. Dacă vă imaginați măcar un minut că voi face asta fără fratele și sora mea, aveți perfectă dreptate. Atențiune, atențiune, se apropie Cherry. Atențiune, atențiune, Cherry a căzut pe scări. Puteam să jur că era și a treia treaptă. Ok. Nici o problemă, data viitoare vei ști. Deci, ce vești ai cu iubitul misterios? L-ai găsit? Nu, dar am folosit un fac folositor absent și apărutarea. Diavol! Nici nu te imaginezi. Oh my god, nu! În timp de portantele lui, voi pretinde că mă întâlnesc cu el, voi picta cu râsul meu și apoi nu mai scapă de el niciodată. Atențiune, atențiune, aveți un apel video de la superpreședinta de fapt. Bună, Phoebe! Văd că ai folosit programul Infracto Găsitore. Păi, de unde știți asta? Când cineva de nivelul tău înregistrează un criminal periculos, Liga Eroilor primește o notificare. Astfel, putem trimite o echipă specială. O echipă specială. Pare foarte special. Chiar este. O echipă cu cei mai buni eroi ai noștri, garantată să găsească infractorul și să-l scoată afară. Tu nu voiai să te scoate el afară? Ce spune fata fruct acolo? De fapt, doamnă președinte, să vedeți ce auză? Dar ce nu trebuie Vedeți? să știți ceva despre criminalul meu periculos înainte să trimiteți echipa? Prea târziu. Gata? Asta a fost tutorialul, sper că v-a plăcut, nu uitați de like! Bye bye! Data viitoare o să facem test cât de sus putem să mergem cu blocurile. Ok. Pa! Pa!